Economia comportamentală este o disciplină captivantă care combină principiile economiei cu cele ale psihologiei pentru a explica de ce oamenii nu acționează întotdeauna ca agenți raționali în luarea deciziilor financiare. Deși modelul economic tradițional presupune că suntem logici și calculăm fiecare mișcare pentru a ne maximiza profitul, realitatea demonstrează altceva. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că o să descoperim cum deciziile noastre sunt adesea influențate de emoții și prejudecăți cognitive. Înțelegerea acestui comportament neregulat este esențială pentru a avea succes pe piețele de investiții. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Ce faceți ca să vă îmbunătățiți abilitățile și situația financiară? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Economia comportamentală este un domeniu fascinant care combină principii de economie cu psihologie. În esență, studiază de ce oamenii iau decizii financiare care par a fi din perspectiva economiei tradiționale ilogice sau iraționale. Economia tradițională se bazează pe premiza că oamenii sunt agenți raționali. Asta înseamnă că ei analizează toate informațiile, iau în considerare toate opțiunile și aleg întotdeauna varianta care le maximizează beneficiul. Economia comportamentală demonstrează că nu este chiar așa. Deciziile noastre sunt puternic influențate de emoții, prejudecăți, contextele sociale și diverse scurtături mentale. Această abordare mai realistă a comportamentului uman a revoluționat modul în care înțelegem piețele financiare și deciziile de investiții. Cei mai proeminenți susținători și figuri centrale ale economiei comportamentale sunt Daniel Kahneman și Amos Tversky. Munca lor de pionierat, începută în anii 70, a pus bazele acestui domeniu. Kahneman, care era psiholog, a primit Premiul Nobel pentru economie în 2002, recunoscând contribuțiile lor revoluționare în înțelegerea procesului de luare a deciziilor în condiții de incertitudine. Cei doi au dezvoltat teoria perspectivelor, prospect theory, un model care descrie cum oamenii aleg între alternative riscante, demonstrând că aversiunea față de pierderi și percepția subiectivă a probabilităților influențează puternic alegerile. Un alt susținător cheie este Richard Thaler, un economist care a aplicat și a popularizat teoriile lui Kahneman și Tversky în economie. El a primit de asemenea Premiul Nobel pentru economie în 2017 pentru contribuțiile sale la integrarea ipotezelor realiste în analiza deciziilor economice. Munca lui Thaler a introdus concepte precum contabilitatea mentală, aversiunea față de pierderi și nudging-ul, adică îndemnurile ușoare, care arată cum mici schimbări de context pot influența deciziile oamenilor spre opțiuni mai bune. Împreună, acești cercetători au transformat modul în care gândim despre economia și finanțele personale, demonstrând că deciziile noastre sunt adesea previzibil de iraționale. Pentru că am făcut facultatea de sociopsihologie, sunt interesat de a înțelege mecanismele mentale din spatele deciziilor. Aplicată în lumea investițiilor, economia comportamentală ne ajută să vedem de ce investitorii fac greșeli, chiar și atunci când au toate informațiile necesare. Haideți să trecem rapid printre cele mai importante concepte. În primul rând, aversiunea față de pierderi, în engleză numit loss aversion bias, despre care am făcut episodul 51 din playlistul Biasuri cognitive, mindset de investitor sau trader. Oamenii simt durerea unei pierderi de 2 ori mai intens decât plăcerea unui câștig de aceeași valoare. Din acest motiv, investitorii tind să țină de acțiunile care pierd valoare, sperând că își vor reveni, și să vândă prea devreme acțiunile care cresc pentru a securiza profitul. Excesul de încredere, în engleză numit overconfidence bias, susține că mulți investitori se supraestimează. Ei cred că pot alege mai bine acțiunile decât piața
ceea ce îi face să tranzacționeze prea des, generând costuri suplimentare și adesea rezultate mai slabe. Efectul de ancorare, în engleză numit anchoring bias, despre care am făcut episodul 50 din playlisturi biasuri cognitive, susține că investitorii se bazează prea mult pe prima informație pe care o primesc atunci când iau o decizie, de exemplu, prețul inițial al unei acțiuni. Ei pot ignora informațiile noi și relevante, rămânând ancorați de un punct de referință vechi. Efectul de turmă, în engleză numit herding mentality, arată că oamenii tind să urmeze comportamentul majorității. În investiții, asta se manifestă prin vânzarea sau cumpărarea de acțiuni doar pentru că toată lumea face la fel, ignorând o analiză fundamentală a companiei. Aceasta este adesea un motor al bulelor speculative. Contabilitatea mentală, în engleză numită mental accounting, arată tendința de a atribui valori diferite banilor în funcție de unde provin sau de unde sunt destinați. De exemplu, un investitor poate trata profitul dintr-o investiție diferit față de salariu, fiind mai dispus să-l cheltuie impulsiv. Înțelegerea acestor prejudecăți nu înseamnă că vom fi imuni la ele, dar ne poate ajuta să devenim investitori mai buni. Un plan bine definit, care include obiective, orizont de timp și toleranță la risc, te poate proteja de deciziile emoționale luate în momente de panică sau euforie. Prin automatizarea depunerilor lunare, elimini decizia emoțională de a cumpăra sau a vinde, practicând o strategie disciplinată. De asemenea, un portofoliu diversificat reduce riscul asociat cu o singură investiție și te protejează de deciziile bazate pe panică în cazul în care o anumită acțiune scade brusc. Este important să ne educăm în mod constant. Ne ajută să fim conștienți de propriile prejudecăți cognitive. Recunoașterea lor este primul pas pentru a le contracara. Economia comportamentală ne reamintește că investițiile nu sunt doar despre cifre, ci și despre psihologie. Oricât de mult am vrea să fim pur raționali, emoțiile joacă un rol imens. Recunoașterea acestui fapt este cheia pentru a investi cu mai mult succes pe piețele financiare. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un videoclip nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre economia informației și controlul guvernamental.